Noi venim din viitor. Inteligență artificială, revoluție tehnologică, blockchain, realitate virtuală, bani digitali, Internet of Things. Vreți să țineți pasul cu noile tehnologii care ne schimbă viața? Stați cu noi la emisiunea Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România, în fiecare vineri de la ora 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. O emisiune oferită de BRD, Grup Societe Generală. Bine vă regăsim la o nouă ediție a emisiunii Noi venim din viitor, prima emisiune din România în care vorbim nu despre ce a fost, ci despre ce va fi. Sunt Mirel Bran și timp de o jumătate de oră vă propun să ne uităm la noi puțin pe dos, nu dinspre trecutul nostru, ci din viitorul nostru. Astăzi avem în studioul RFI România un om pasionat de leadership, educație și coaching. Radu Manolescu este genul de om lângă care îți vine să stai chiar dacă nu spune nimic. Emană din el acea împăcare a omului care și-a găsit vocația. S-a format și a format pe alții prin multe locuri, începând cu Universitatea Româno-Americană din București, Institutul European de Administrare a Afacerilor, Școala de Business de la Harvard sau, mai nou, Școala Hotelieră de la Lausanne, în Elveția. La București se ocupă de societatea de consultanță KPM Trust and Partners, pe care a fondat-o în 2006. A mai cofondat în 2009 o firmă de recrutare Key to Success și capitolul bucureștean al Singularity University, despre care am vorbit deja în această emisiune. Domnule Radu Manolescu, bine ați venit în studioul RFI România. Ați făcut multe și putem vorbi despre și mai multe. Aș vrea însă să începem cu un proiect care pe mine m-a atins foarte mult. Ați pus umărul la nașterea Asociației pentru Valori în Educație, al cărei președinte sunteți, pe scurt AVE Linuță România. O să vă rog să ne rezumați povestea acestui proiect și ce v-a mânat în această direcție. Mulțumesc pentru invitație și mă onorează ce ați menționat. AVE a apărut sub un alt nume sau sub o altă formă în 2012, când în urma unei invitații de a discuta cu niște lideri de business în CEO Clubs și în care am atins un subiect legat de caracter, să zic mantra mea de când am intrat în Executive Search acum aproape 19 ani, acela a fost de fapt un moment în care am realizat că foarte multe instituții pun accent pe performanță, puneau și pun în continuare. Ca paranteză, vedeți topul Harvard Business Review cu cei mai performanți CEO, în care măsoară în primul rând performanța și mult mai puțin zona de impact social și valoarea adăugată realmente în societate, inclusiv angajați, familiile lor, parteneri, clienți, furnizori și așa. Eu fiind adeptul unor business-uri care cresc, care fac profituri, dar într-o limită decentă de bun simț și nu care dau în lăcomie și în distorsiune ale impactului acționarilor în total, să zic, schemă. Încerc să vorbesc să-mi aleg cuvintele în românește, astfel încât să fie clare. Da, eu am în jurul meu foarte mulți oameni, din ce în ce mai mulți oameni pe care îi aud, care se plâng, oameni care lucrează în diverse corporații și care se simt așa, cum să spun, presați, că au o greutate deasupra capului, sunt presați, sunt storși ca o lămâie. Sunt multe corporații care probabil că încă n-au înțeles cât de important e omul, de fapt, într-un business. Care e perspectiva dumneavoastră? V-ați dus către educație și către valoarea pe care o reprezintă omul în business? Da, cred că o să, cu permisiunea dumneavoastră, o să revin puțin să finalizez prima întrebare și o să revin la a doua, pentru că sunt oricum legate. În momentul în care am plecat de la acea discuție în care am fost speaker pe leadership și importanța caracterului în performanța organizației, caracterului atât a reputației colective a echipei de leadership, cât și a caracterului individual al membrilor echipei de leadership sau al boardului non-executiv, m-am dus acasă cu gândul de a face eu o organizație. Nu știam
nu mă gândeam formal, informal, mai puțin era mai puțin relevant. Am făcut o organizație, m-am gândit la niște oameni pe care i-am văzut de-a lungul timpului evoluând frumos și fără să se îndoaie din perspectiva caracterului și i-am chemat la mine acasă să gândim să ne strângem mai mult, să ne întâlnim regulat astfel încât să facem bine. Nu știam ce anume, adică să facem lucrurile mai bine, să discutăm probleme din jurul nostru, din societate și să încercăm să le adresăm prin cunoștințele pe care le avem, prin network-ul pe care le avem, prin impactul pe care îl putem avea. Și lucrurile au evoluat frumos. O să trec repede peste o perioadă foarte frumoasă așa de pionierat și entuziasm până când am invitat-o la un moment dat să ne vorbească în această grupare care strânsese în jur de vreo 30 de oameni, în general roluri executive din varii organizații, atât locale cât și internaționale. Și am invitat-o pe Sandy Blanchet de la UNICEF, era reprezentanta UNICEF în România la ora respectivă, în 2014, să ne vorbească puțin despre provocările pe care le au în România, să vedem cum putem noi ajuta. Și atunci ne-a prezentat situația dramatică a educației din România, cu 40% analfabetism funcțional, în paranteză pentru cei care nu știu exact ce înseamnă asta, înseamnă că acei copii citesc, dar nu înțeleg ce citesc și nu pot să reformuleze într-o manieră logică, să redea ce au citit. Și mie se pare mai grav, apropo de asta, decât analfabetismul pur. Abandon școlar la nivel absolut îngrijorător, pe scurt, România fiind penultima țară din perspectiva unui sistem educațional în Europa. Și asta ne-a mobilizat, ne-a îngrijorat foarte tare, vă dați seama ce înseamnă asta, 40% analfabetism funcțional la copiii de 15 ani. Cu tremur. Sunt neangajabili. Da. Și asta se vede peste tot, și în calitatea serviciilor și în multe altele, și în dificultatea de a-ți atrage angajați cu o anumită pregătire în business. Și atunci am decis cu toții să ne focalizăm pe educație. Și foarte rapid după am fondat Asociația pentru Valori în Educație, care și-a propus ca misiune să contribuie la o Românie în top 10 sisteme educaționale în Europa până în 2035, așa cum vor fi măsurate ele până atunci. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului, cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Ce împinge oamenii din zona de business să ducă în zona de educație? Până la urmă, asta ar fi treaba școlii, teoretic. Ce caută businessul în problemele de educație? Cum am ajuns în situația asta? În mod normal, într-o societate ideală, businessul nu prea are ce căuta, pentru că poate risca să influențeze, să zic, subiectiv lucrurile. Din păcate, după cum vedem cu toții, unele instituții ale statului își fac mai puțin treaba și atunci e ca și cum ne uităm la o navă care se scufundă și stăm pe mal, e la noi acasă, e la noi responsabilitate și nu facem nimic. Și aici cred că e o obligație. Avem o obligație morală, cred că atâta timp cât am decis să rămânem în România, avem mai multe variante. Una să ne plângem că ne stă în fire ca nație, din păcate, sau una să facem ceva și să încercăm să îndreptăm lucrurile. Faptul că un grup foarte mare de oameni s-au alăturat misiunii, și nu numai din nave, ci și din organizații, din ONG-uri sau companii mari, mici, medii, nu contează. E o tracțiune fantastică ce se întâmplă în nave. Probabil ați văzut și în presă, sau dacă nu, chiar vă încurajez să căutați. Companii cum sunt BNP Paribas Arval, cum e Lidl, cum e Bitdefender, sunt companii care investesc bani serioși de ordinul zecelor și sutelor de mii de euro în programele AVE. Mai sunt, cum și spuneam, două în facere. Unul este un proiect, al treilea, foarte drag mie și prin care cred că pot lega și misiunea firmelor mele de ceea ce facem, și mai precis, cred că prin introducerea unor strategii
bazate pe știința creierului, pe neuroștiință și educație socio-emoțională pentru învățare și pentru viață, cred că putem transforma sau ajuta la transformarea sistemului educațional astfel încât să contribuie la o lume în care copiii sunt mai compasionați, sunt mai buni, reducere agresivitate, fie ea fizică, verbală, de oricare ar fi natura, pentru un avantaj mare pentru profesori care, din ce am înțeles, au mari dificultăți în a controla anumite clase sau în a fi ascultați. Sunt niște proiecte transformaționale prin care noi încercăm să contribuim la România și nu numai putem, și adică visele noastre sunt mai largi de România, însă România e locul în care locuim, e casa în care stăm până la urmă. Ați folosit mai des un cuvânt compasiune. Înseamnă ceva special pentru dumneavoastră acest cuvânt? Ce vreți să spuneți prin acest cuvânt? Pe lângă faptul că și aveam separat de AVE, de curând colaborăm de ceva timp, adică am început să colaborăm cu o companie americană care se numește KRW International și al cărei fondator, Fred Kiel, a scris o carte, Return on Character. În acea carte e demonstrat sau este prezentat studiul prin care e demonstrat științific că acele organizații în care echipa de leadership e aliniată în jurul a 4 valori: compasiune, integritate, responsabilitate și iertare. Iertarea la nivel de las-o să ducă, las-o să treacă, e ca o sită, nu mai ține în tine lucrurile. Au o returnare a investiției de 5 ori mai mare decât companiile în care echipa de leadership nu e aliniată în jurul acestor valori. Un angajament al forței de muncă mai mare cu 26%. Deci nu e doar așa o bănuială a cuiva, cred că simțim cu toții că acele organizații în care echipa de leadership e văzută de oameni, nu e așa că ei își imaginează că sunt, de fapt oamenii văd altfel, ci pur și simplu sunt niște oameni cu foarte competenți, că la business trebuie să produci valoare, să creezi valoare, să o faci să crească, să faci un business să crească. În același timp au caracterul potrivit, au un caracter bun, un set de valori solide, au valori morale solide, au toate șansele să fie mult mai atractivi, să inspire mult mai mult angajații și implicit să aibă clienți mai mulțumiți, să aibă mai mare grijă, apropo de compasiune, și de angajați, și de furnizori, și de clienți, și de societate în sine, și se ajunge mai puțin la devieri de genul food waste, aruncarea mâncării, poluare, încălzire globală, etc., le știm pe toate. Mulți au dat vina pe poziția soarelui, pe schimbarea sau pe mișcarea pământului sau modificarea poziției pământului. Din punctul meu de vedere, inclusiv studiile NASA arată că e așa praf în ochi. Sunt consecința iresponsabilității omului, lipsei de păsare, a antonimelor valorilor pe care tocmai le-am amintit. Și cumva poate, pentru un ascultător, poate părea cumva ușor haotic ce am povestit, dar în capul meu sau în capul nostru sunt destul de legate. Adică ceea ce facem noi în business, însemnând modul în care ne uităm la oameni când îi recrutăm pentru organizații, modul în care îi antrenăm, în care facem retenția, în care sugerăm retenția, în care dezvoltăm acei oameni, fiecare element din aceste direcții ține cont, în primul rând, de un impact pozitiv în societate și în viața celor cu care noi colaborăm, inclusiv de sprijinirea și ajutarea companiilor în a-și trăi valorile. Pentru că ce e declarat versus ce e trăit, de cele mai multe ori, nu seamănă. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Dacă te duci în companiile mari care sunt instalate la București, fiecare are un set de valori, sunt afișate acolo undeva, dar cum faci ca acele valori care scrise pe pereți să fie înscrise și în carnea omului de acolo, în mintea lui, în inima lui? E o întrebare
și întrebarea e complexă și răspunsul e complex, în sensul în care, începe cu depinde răspunsul. Ține foarte mult de, și revin, imaginați-vă că ați intrat într-o companie în care echipa de leadership se comportă în altfel decât descriu acele valori care sunt pe pereți. Vă dați adică seama, una spui și alta fac. Da, aici, pentru că asta se întâmplă, e un proces foarte lung și foarte detaliat, în sensul în care atunci când recrutezi trebuie să te uiți la valori, nu numai la competență și nu numai la performanța trecută. În momentul în care majoritatea nu știe să recruteze sau să evalueze caracterul, merg foarte mulți pe intuiție. Câteodată merge, câteodată nu merge. Răul nu se instalează singur într-o organizație, lași să intre, că nu se angajează nimeni singur. Și atunci e un cerc vicios, da? Intră cineva foarte bun, foarte capabil, cu cine știe ce CV puternic, dar care, din păcate, nu e nici potrivit sau nu are caracterul, valorile la locul lor, acea persoană mai devreme sau mai târziu va distruge valoarea într-o formă sau alta. De acolo încep în lanț, pentru că el sau ea, dacă generează rezultatele pentru șefi și acționari, s-ar putea să nu fie așa ușor eliminată din sistem. Separat de asta, dacă toate selecțiile sau majoritatea selecțiilor nu ține cont de caracter și de modul în care ne uităm la caracter, e foarte greu de imaginat că acest caracter poate fi păstrat sau cultivat altfel decât aleatoriu. Deci dacă nu e o știință în spate. Din acest motiv și din ani de zile, adică discuțiile mele și preocuparea în jurul acestui subiect sunt din 2001, de când a început Enron, nu e de ieri și o chestie așa care sună bine și dă bine în poză. Am discutat foarte mulți executivi și toată lumea spune, da, așa e, cauza tuturor nenorocirilor în lumea asta pleacă de la nealinierea sau gaura dintre declarat și trăit la nivel de caracter, la nivel de valorile ale instituțiilor. Și dacă stai și te gândești atent, așa e. Și sunt multe exemple. Enron, Lehman Brothers, nu intru în nume de companie acum, însă cine mă ascultă știe că problema stă în cum se comportă echipa de leadership în primul rând, că peștele de la cap se împute, și cât de bine gestionează respectarea acelor valori în organizație. Ating puțin punctul 2 și o să revin din nou la subiect. Mă întrebați sau menționați că în corporații sau în organizații e foarte multă frustrare, nervozitate, stres. Așa este, pentru că majoritatea organizațiilor sunt pe modelul Kodak, nu mai știu ce să facă nou. Inovația e de fapt noutate, nu e chiar inovație. Inovația a făcut Apple și alții, nu apare ceva nou ce au mai făcut alții, e inovație. Nu. În contextul ăsta, majoritatea cu care și eu discut din corporație au senzația că ei dau timp, deja au ajuns la un nivel de decență financiară, astfel încât au reușit să fie mai atenți la ce se întâmplă în jur și realizează că, de fapt, cel mai mult timp e la birou și, în schimbul acelui timp care înseamnă viață, că nu poți să-l mai cumperi înapoi, ei primesc din ce în ce mai mult doar bani. Fără meaning, fără scop, fără un scop comun, un impact pozitiv major la care să zic care să-i anime. Da? În perioada de... Da, mă duc acolo ca să fac ceva, să primesc niște bani, să-mi plătesc facturile și eventual să mă duc într-o vacanță. Nu-i chiar așa, însă, adică la început era acumulare, învățare, elementul de noutate. Totuși, vorbim de la 30 de ani de la Revoluție, oamenii s-au mai așezat, nu mai suntem chiar prima generație în pantofi, lucrurile au început, oamenii au început să se uită foarte mult la sănătate, au văzut că impactul ritmului pe care îl trăim e unul mai puțin pozitiv dacă nu ai grijă, nu te uiți la tine și atunci sunt atenți și se uită în jur și văd că de fapt companiile în care lucrează foarte mulți, și nu vorbesc, nu generalizez, dar foarte mulți lucrează, nu revin cu aceeași monedă înapoi, adică ok, tu vii, pui viață, timp, pasiune și eu îți dau înapoi un pachet care de fapt te ține în cușcă
Și e suficient de mare încât să-ți creeze temeri, că dacă faci mișcare, dacă intri în antreprenoriat. Și atunci, fără să vin și cu meaning în poveste și cu ceva la nivel de suflet, să vezi impactul pozitiv al muncii tale și al colegilor, e foarte dificil de imaginat că acele companii poate să o mai ducă mult așa. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Acest al treilea proiect de compasiune, bunătate în școli, sub o formă de educație socio-emoțională, creșterea toleranței, noi ce încercăm să facem este să contribuim la un alt mindset de conducători de instituții în 20-30 de ani, care nu vor mai pune acționarul pe primul loc sau piețe de capital care pun presiuni, din perspectiva mea, foarte mari. Mulți le consideră forma naturală de reglare a economiei. Eu cred că presiunea asta artificială a face pentru ca acționarii să facă bani mulți riscă să distrugă valoare dacă cineva acolo sus, în board sau lângă, nu limitează lăcomia și nu ține profiturile în niște dimensiuni decente. Și atunci, în toate discuțiile pe care noi le-am avut, gândiți-vă că avem leadership development, programe de leadership cu echipe executive, recrutări executive, sute de recrutări în ultimii ani, cu toată lumea cu care discut, toată lumea cu care discut sau majoritatea spune da, dă din numere, da, așa este, asta e cauza problemelor, nealinierea între valori declarate și așa, dar n-avem să facem head office, presiuni, termen scurt și nu știu ce. Și mi-am dat seama că bucățica de misiunea noastră de ajutare a companiilor să-și crească valorile era așa, risca să fie amuzant, adică mă simțisem puțin descurajat când am creat misiunea, a venit din suflet, așa, și eram foarte entuziasmat. Și în ani, când am văzut că de fapt nici n-am cum să implementez bucata asta realmente de misiune în practică, voiam să renunț, până mi-a venit ideea cu acest proiect. Și în acest proiect de introducere a educației socio-emoționale sau strategii de folosire a creierului pentru învățare și adaptare la noua societate și de a trăi altfel mult mai bine, ne-am dat seama că a reînviat și am zis, da, ăsta e modul prin care noi putem să ne trăim misiunea, prin a contribui la o altfel de lume, la un altfel de mindset, oameni mai buni, mai calzi. Discutam cu cineva foarte celebru în lumea jurnalistică și îmi spunea, da, noi totuși bullying-ul ăsta exista când eram și noi mici și un fel de selecție naturală. Am spus, da, așa e, dar tu ești mulțumită cu unde e societatea azi din perspectiva asta și dacă da, putem continua să facem ce am făcut și până acum. Dacă nu, cred că ar trebui să gândim sistemul educațional puțin diferit. Noi facem aici o emisiune despre viitor. Noi venim din viitor, tehnologii, inteligență artificială, blockchain, tot felul de lucruri din această categorie. Vorbim despre lumea de mâine. Lumea de mâine începe să fie lumea de azi, pentru că tehnologiile au pătruns foarte mult în viața noastră. Iar impactul lor asupra vieților noastre încă poate nu e conștientizat suficient, dar este imens, în sensul că deja totul se accelerează. Suntem bombardați de dimineața până seara cu tot felul de informații, lucruri noi care apar și suntem provocați tot timpul să ne adaptăm la situații noi. Totul se accelerează și crește cu o viteză care uneori ne depășește chiar puterea de a înțelege ce se întâmplă. Cum ne putem poziționa în ziua de mâine, care e de fapt ziua de astăzi, în care totul se accelerează, în care inclusiv viețile noastre, în care uneori ne pierdem reperele, nu știm cum să mai facem încotro să o luăm. Cum facem să trăim împăcați cu noi în lumea de mâine, care, repet, e deja lumea de azi? Cu calm și claritate aș începe răspunsul, în sensul în care știți chestia aia, că cineva poate să facă ce vrea, te lași sau nu te lași enervat. Cam așa și aici. Ritmul din jur poate să fie ce ritm vrea el sau vrea societatea. Noi alegem cât de mult ne lăsăm angrenați în el, în acest ritm sau nu. Și asta se face, și nu vin din cărți, prin antrenament mental. Și când spun asta, sunt diverse forme prin care îți poți antrena mintea.
astfel încât să rămâi într-o zonă de clar și calm și claritate și să observi lucrurile din jur și să îmbrățișezi tehnologia văzând partea bună a ei, pentru că sunt foarte multe părți bune. E o unealtă, multă lume s-a îngrijorat când a apărut telefonul, că vor dispărea curierii sau când a apărut tractorul, că plugarii nu mai au job și istoria ne-a arătat că tot ce înseamnă unealtă a îngrijorat când a apărut și tehnologia în mare măsură este așa. Sunt într-adevăr viteza cu care lucrurile se dezvoltă și impactul e la scară mult mai largă. Partea de etică și inteligența artificială nu sunt încă 100% reglementate, reglate și așa, pentru că e o chestie nouă. Evit să prezic lucruri sau să fac lucruri, nu sunt un prezicător. Pot spune doar ce intuiesc, doar ce simt și revin la întrebare, cred că ritmul poate să fie la care vrea el. Cred că ține de noi să ne antrenăm mintea și asta se poate face prin N forme de meditație, fie ea mindfulness, fie ea transcendentală, fie ea rugăciune într-un anumit fel, vipassana, sunt loving kindness, sunt N forme de meditație, ca și cu sportul. Îmi place să spun că meditația care înseamnă de fapt training mental, și mental poate, dacă vorbim de mentalitate, dar nu. Cred că în principal de training al facultăților mentale, fiecare formă de meditație antrenează alte unde cerebrale și atunci poate să aibă alte efecte, însă dacă oamenii citesc și studiază puțin fenomenul, nu are legătură cu nimic religios sau eu știu vreo sectă sau așa, realizează că e foarte natural să ne antrenăm corpul, dar e mai puțin natural în cultura noastră să ne antrenăm mintea. Și odată ce găsești forma sau sportul potrivit, că pentru mine, nu știu, mie îmi place hockey-ul pe gheață, poate dumneavoastră vă place fotbalul și indiferent ce sport faci, important să faci, așa și aici. După ce ți-ai găsit metoda care ți se potrivește, cred că lucrurile se pot, după antrenament, să zic consistent, lucrurile se pot regla foarte bine în viața ta și a oricăruia dintre noi și implicit gândiți-vă a copiilor mai calm, mai clar, ce înseamnă să ai calm și claritate în viața ta, nu numai în business. Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. Domnule Radu Manolescu, am ajuns la finalul emisiunii. Ultima întrebare, să zicem că ați avea un robot care ar putea face toate treburile pe care le faceți dumneavoastră acum, adică ați avea tot timpul din lume pentru dumneavoastră. Ce ați face? Aș face, cred că ce aș face și acum, în sensul în care mi-aș petrece foarte mult timp cu familia, dar și acum zic eu, deși nevastă mea nu e tot timpul de acord, eu cred că în ansamblu a ceea ce fac, îmi petrec foarte mult timp cu familia, cu copiii, cu ea și cu prietenii, m-aș bucura de lume, m-aș bucura să încerc să fac bine, m-aș bucura să-mi trăiesc misiunea mea și a firmei, călătorii, dar, repet, e o chestie de misiunea. A doua parte a misiunii pe care n-am menționat-o este să avem un impact memorabil pozitiv în viața celor cu care lucrăm. Și nu e nu e așa într-o doară pusă, e chiar pe bune. Și în contextul ăsta aș trăi în continuare misiunea, așa cum mă duce mintea să o fac și cât în timpul pe care îl avem. Domnule Radu Manolescu, vă mulțumim că ați fost cu noi în studioul RFI România. Dragi ascultători, l-ați auzit pe Radu Manolescu, cofondator și director al Asociației pentru Valori în Educație. Mai multe despre acest proiect puteți afla la adresa ave-romania.ro, iar despre Radu Manolescu pe blogul său la adresa radumanolescu.com. În ce privește viitorul, treaba asta așa, ori ne omorâm unii pe alții într-un război nimicitor, ori construim împreună ceva atât de frumos încât poate bate orice ficțiune. Treaba asta o hotărâm împreună, dacă viitorul va fi o poveste sau ruina unui vis. Sunt Mirel Bran și vă aștept vinerea viitoare de la 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11. Să auzim de bine și stați liniștiți, noi venim din viitor și totul e ok.
Noi venim din viitor, prima emisiune de radio din România despre secretele viitorului. Cu Mirel Bran și invitații săi la RFI România. O emisiune oferită de BRD Grup Societe Generale.